doamnelor și domnilor, Fata Cosmos, chiar dacă pune punct proiectului Cosmos, oricum rămâne Fata Cosmos. Irina Rimes e în legătură directă cu noi în această dimineață de vineri. Bună dimineața, Irina! Bună, Eugen! Bună dimineața! Salut, salut, salut! Nu o să-ți fie dor de Cosmos, că am înțeles cu piesa asta, Sarea pe rană, gata Cosmosul. Bine, acum nu vreau să mă contrazic pe mine, doar că am terminat de lansat piesele de pe Cosmos. Asta nu înseamnă că nu o să mai cântăm în concerte piesele de pe albumul Cosmos. În continuare o să facem lucrul ăsta, că nu începe, desigur, poate la anul, poate la sfârșit de an. Doar că am terminat de lansat piesele de pe albumul precedent și în curând urmează un alt album. Bravo, bravo. Hai că despre muzică o mai vorbi și chiar o să ascultăm în dimineața asta și o să vedem. Vreau să te complimentez, să spun că mie personal foarte mult îmi place noua ta coafură. Mulțumesc frumos. Și asta de aici și celelalte de pe Instagram. Mai băiețel, stai o secundă. Așa. Și acum când și acum la concerte pot să fac așa. Da, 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 poți să bagi și o chitară grea din asta. Fine. Irina, am mai vorbit cu tine și cu alte ocazii și aș vrea să aflu, uite acum în zilele astea, cum te mai simți? Cum treci tu de perioada asta? Bine că nu ești foarte strict izolată, că am văzut că ai filmat la mare, de exemplu, niște imagini pentru Sarea pe rană, dar totuși nu ești atât de, ca să zic așa, în mulțime, în îmbulzeală. Ba da, sunt izolată de o lună și ceva, mai ales că eu fix când a început toată nebunia cu coronavirusul, venisem din Franța și primul lucru pe care l-am făcut a fost să mă izolez și de atunci sunt în izolare, mai ales că fiind persoană publică, trebuie să dau un exemplu pentru toată lumea, adică... Da, bravo! N-am ieșit nici măcar pe NV n-am ieșit să-mi fac de cap pe afară. Pentru că eu consider că trebuie să stăm în casă, e binevenit să stăm în casă, măcar dacă nu pentru noi, pentru ceilalți. Și n-am filmat, Sarea de pe rană nu este filmată acum, e filmată în turneu, când mergeam în turneul Cosmos și trăgeam tot felul de cadre, zic, poate le folosim, poate o să avem nevoie de ele. Și am schimbat videoclipul ăsta de vreo 3 ori până să ajungem la varianta asta. Mă bucur că am filmat aceste cadre la mare și că ne-au prins bine. Dar se potrivesc foarte bine pentru o piesă, să știi. Mă gândeam, uite ce idee, așa un minimalism, așa potrivit. Fine. Bine, nu este neapărat un videoclip, este un lyric video mai mult, că sunt cuvinte acolo. Da. Dar s-a potrivit starea filmării, s-a potrivit foarte piesă. Sarea pe rană, marea cu apă sărată, tatatam, papadim, papadum. Frumos. Acum și o să vadă telespectatorii despre ce este vorba, pentru că după ce încheiem discuția, o să dăm și clipul pe post. Spune-ne acum cum ții legătura cu ai tăi de acasă, ce zice mama, tata, ce zice de coafura ta nouă și multe altele. Cu mama și tata, așa ca și cu tine, pe Skype, sau mă rog, pe Skype, pe FaceTime, pe... Acum mi-am dat seama că așa de mult timp n-am mai folosit Skype-ul, că nu mai găseam cum să scriu, ce să fac, nu te mai găseam. Mama suferă că nu poate să vină încoace, ea și-a dezvoltat un reflex, o dată pe lună să vină neapărat aici. Chit că sunt eu acasă sau nu sunt acasă, ea o dată pe lună e aici, face curățenie, face de mâncare, hrănește pe toată lumea, îi place să vină încoace. Și tata la fel, nu chiar atât de des. Și acum mama suferă că nu mai poate să vină. I-am spus fix înainte de carantină, mama, trimite-mi niște plăcinte. Zic, nu pot, zice ea, nu pot, Irina, să-ți trimit, să închis granița, nu pot. Da. Bine, mama, păi dacă mi se întâmplă ceva, atunci o să rămâi cu sechele pe suflet, că Irina, am o veste foarte bună. Se reia transportul terestru între București și Chișinău din 17 mai, am înțeles, așa că... Mama, știu că mama se uită la mine, mama, pe 17 mai te aștept la mine cu plăcinte. Sperăm să fie adevărat și abia așteptăm multă lume să se revadă, dar desigur respectând toate normele astea, cu distanța și așa mai departe. Da? Cu ce îți plac plăcintele, Irina? Ia fi sincer acum.
Cu ce? Cu vișine? Mamă, da, cu vișine. Toată lumea e nebunită după plăcintele cu vișine. Eu sunt fană brânză cu mărar și cu ceapă. Uite, multe avem în comun, dar mie îmi plac plăcintele cu cartofi. Și aici punem punct discuției noastre. Da, și mie. Am vrut să zic, dar m-am oprit. Și mie. Irina, noi suntem gata să dăm pe post lyric video pentru Sarea pe rană, să bucurăm și telespectatorii și pe mămica ta din nou să o bucurăm cu imagini cu tine la TV. Îți urăm multă sănătate în continuare și inspirație cât duce trenul sau cât duce vreo 3 garnituri de tren, pentru că inspirația la tine întotdeauna e la loc. Păi, carantina asta am fost atât de inspirată că am scris o grămadă. Cred că nu mai trebuie să fac un an de zile. Am scris un album, am scris al 2-lea și acum lucrez la al 3-lea, dar nu mă laud, mai bine o fac și vă zic după când le lansez. Bravo! Trecem de perioada asta neagră și te așteptăm acasă și în studio și la concerte. Venim la concerte cu plăcinte. Da, veniți plăcintă. Ne-am înțeles. Irina, te îmbrățișăm virtual, păstrăm distanța astăzi ca să ne putem cuprinde mâine. Așa spunem noi. Vă pup și vă îmbrățișez și mulțumesc că m-ați sunat de acasă. Mulțumim și noi, la revedere! La revedere, București! Pa, pa!